Bună, eu sunt Alex, azi o să facem un alt episod din Need for Speed Underground. Bun, începem. Episodul trecut am făcut curse doar cu poliția, astăzi sper să facem altceva. Deci începem. Încarcă-te puțin repede. Bun, este o cursă de doar o tură. Sper să o câștig. Dacă nu, mai facem o dată până ce reușim. Dar nu cred că o să câștig pentru că am niște mașini. N-am cuvinte. Haideți să în față. Bun. Pane să câștig. Nu pot să cred că am dat pe mine. Deci sunt pe locul 5. Wow. Trebuie să-mi recâștig locul. Deocamdată pe locul 1, dar n-am durat prea mult. Am avantaj că ăștia încetinesc la curbe, nu fac curbele cu frâna de mână ca și mine, ei încetinesc. Și asta este fain, că pot să-l depășesc acolo la curbe și după aia de lângă mine, nu pot să cred. Deci nu cred așa ceva, nu cred. Sunt pe locul 3. Cât complet din cursă, 65% din cursă, ce număr de ăștia, și mai tare. Urmează niște curbe în care dacă nu le iau cam perfect, mă costă rău. Deja unul la foarte puțin în spate la mine. Nu, așa. Bun, pe locul 2, acum pe 3, stați pe 4, să vedeți imediat. Pe 4. Deci dacă nu câștig, am șansă de câștig. Da, nu mai ia. Nici locul 2 nu l-am luat, mă. Locul 3. Bun, hai să mai facem o dată. E tot asta, aia cred că... Bun. Nu, este așa. Bun, aici cred că știu ce am de făcut. Asta e gen un fel de liniuță. Cred că asta, da, asta e un fel de liniuță. Trebuie să-l depășesc și, adică dacă nu-l depășesc, trebuie să mă duc pe unde merge el. Acum eu l-am depășit, trebuie să vin el pe unde mă duc eu. Obligatoriu. Da. Uite-mă, bagă-te și în față! Hai, mă! Mai am 48 de secunde să stau în fața lui, bă, cred că mă ajung, dar
Nu cred. Da, amu, dacă vine și poliția, îs bun, da, perfect, mă urmărește și poliția. Mai dau și în ceva, dar... Nu știu, bun, trebuie să fac o pauză, deci revin imediat. Bun, am revenit, a trebuit să fac ceva, o setare, nu mă depășește ăsta. Cum în ultimele secunde, nu mă depășește! Nu, bun, gata, am scăpat. Ah, ce aproape a fost! Acum trebuie să scap și de poliție. Da. Vedem ce era să facă. Zice asta din față că mă duc de fel că exact aici a venit și el. Bun, hai să scap. Nu se poate. Da, vedem ce să fac. Dar am păsat pe butonul ăsta. Marș de aici. Marș de aici. Marș de aici. Odată să scap, deja m-am săturat. Na, de ce s-a oprit acolo? Bine că vine și din față. Nu, serios. Are atoc cu siguranță. Gata. Bun. Urmai să mai facem o cursă, mai avem puțin timp, asta-i taxi. V-am zis și în primul episod ce trebuie să fac aici, trebuie să iau 6 jaloane de alea. Și dacă iau unul de alea, îmi dau timp bonus, îmi dau 30, 40, 50 de secunde. Deci aici cam practic n-am voie să dau nimica, trebuie să fie o cursă perfectă. Da, cine e perfectă? Hai să ne concentrăm. Am luat 1 și mi-a dat 31 de secunde bonus. Nu știu dacă fac puțin de Trebuie să-mi dau aici cel puțin de 50 de secunde timp bonus. Uite, îmi dau 55. Deci că m-am auzit.
autostrada asta unde sunt curbe și curbe. Unde și nu pe ceva o rasă, știu eu, ceva mai drept. Și stoi segmentine. Că chiar e, da, da. Team bonus 20 de secunde. Nici că se putea mai bine. Pe asta în 4 mai am vedat deloc încă 2. Asta și după ce termin asta să încheiem episodul. Mai am unul de la Team bonus 38 de secunde, în total 50 de secunde, bun, am timp. Sper. Da, cu siguranță. Hai să încercăm ceva. Să dărim cursa asta cu spatele. Atât. Bun, deci cam atât a fost și pentru episodul ăsta. Nu uitați, dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă. Bun, până data viitoare, vă salut. Ciao!